veți asculta un mesaj prezentat de Iosif Anca. Găsim scris în Efeseni, capitolul 6, versetul 16, pe deasupra tuturor acestora, luați scutul credinței, cu care veți putea stinge toate săgețile arzătoare ale celui rău. Un echipament defensiv de protecție este scutul acesta, cu care putem să stingem toate săgețile care vin din partea diavolului, a îngerilor căzuți, a duhurilor necurate, și putem să mergem înainte, să rămânem în picioare și să fim biruitori. Scutul acesta, spune acest verset, că trebuie luat pe deasupra tuturor celorlalte care le-am amintit până aici. Nu putem să luăm scutul singur, fără să avem în spatele scutului sau înși pe viața noastră, mai întâi acea platoșa neprihănirii, acel brâu adevărului și acea râvnă a Evangheliei. Pe deasupra acestora se ia scutul credinței. Și așa după cum este numele, ține de credință, de un act spiritual. Spune același Pavel în 1 Timotei, capitolul 6, versetul 12, tot referitor la luptă și la credință, luptă-te lupta cea bună a credinței. Vreau să ne reamintim, în a fi introduși cât mai bine în acest domeniu al temei noastre, că toate aceste lucruri se derulează din punct de vedere spiritual. Toate se bazează pe credință. Nu sunt lucruri care țin de materie și de vedere. Chiar dacă, spune același Pavel, comoara aceasta o purtăm în niște vase de lut, dar bătălia nu se dă împotriva cărnii și a sângelui și toată este în plan spiritual. Cam în aceeași ordine de idei scrie și în 1 Tesaloniceni, capitolul 5, vorbim despre echipamente și despre asigurarea protecției noastre în luptă, 1 Tesaloniceni 5:8, și noi care suntem fii ai zilei să fim treji, să ne îmbrăcăm cu platoșa credinței și a dragostei și să avem drept coif nădejdea mântuirii. Vreau să dezbatem puțin, să privim în Scriptură cum putem să ne procurăm un astfel de scut al credinței, din ce se compune. Vom privi apoi, într-a doua parte, la fronturile de luptă, la felul în care trebuie să acționăm acest scut, și apoi vom privi la acest scut, la frumusețea lui, la folosul, la valoarea acestui scut. Deci mai întâi, sursa sau materialul acestei credințe. Și vom folosi o imagine din Vechiul Testament, din 2 Cronici, capitolul 9, când a fost construit templul din Ierusalim în vremea lui Solomon, scrie aici în 2 Cronici 9, versetele 15 și 16, că împăratul Solomon a făcut 200 de scuturi mari, de aur bătut, și pentru fiecare din ele a întrebuințat 600 de sicle de aur bătut, și alte 300 de scuturi de aur bătut, și pentru fiecare din ele a întrebuințat 300 de sicle de aur, și împăratul le-a pus în casa pădurii Libanului. Rețineți 200 de scuturi mari și alte 300 de scuturi mai mici, dar și unele și altele din aur. Poate sunt aici oameni mari și în mod sigur sunt, dar în același timp sunt și copii sau oameni mai mici. Scuturi de aur și mai mari și mai mici. Însă, după ce împărăția s-a dezbinat, și citim, întorcând la capitolul 12, Roboam n-a mai slujit Domnului ca atare, Domnul s-a mâniat pe ei, a venit Șișac, împăratul Egiptului, împotriva lor, și spune aici de la versetul 9, Șișac, împăratul Egiptului, s-a suit împotriva Ierusalimului, a luat visteriile casei Domnului și visteriile casei împăratului, a luat tot. A luat scuturile de aur pe care le făcuse Solomon. Împăratul Roboam a făcut în locul lor niște scuturi de aramă și le-a dat în grijă căpetenilor alergătorilor care păzeau intrarea casei împăratului.
Ori de câte ori se ducea împăratul la casa Domnului, alergătorii veneau și le purtau înaintea lui, apoi le aduceau iarăși în odaia alergătorilor. Au încercat să reconstituie ei sculpturile acestea, dar n-au mai avut acea materie primă să le facă din aur. Acum au fost nevoiți să le facă din aramă. Ne întoarcem din nou la credință, la scutul credinței, materialul din care este confecționat scutul nostru. Spune Apostolul Petru în prima sa epistolă, capitolul 1, versetul 7, pentru ca încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul. Solomon a avut niște scuturi din aur, bietul Roboam abia de aramă, dar noi, cu Solomon al nostru, că bine e scris în Evanghelie că el e mai mare decât Solomon, avem niște scuturi mai minunate decât cele de aur, cu mult mai scumpe, din credință. Însă de asemenea trebuie să veghem, să nu pierdem celelalte care sunt în spatele scutului, neprihănirea, râvna, adevărul, că atunci când ne pierdem pe celelalte, vine vrăjmașul și ia tot și fură și scuturile. Și în urmă mai construim noi ceva în urmă să ne apărăm, dar nu mai sunt la valoarea celor din tâi. Sunt și alte scuturi, dar acest scut care vrea Dumnezeu să ne-l dea în lupta credinței are cea mai mare valoare, are cea mai mare putere, mai minunat decât aurul pe care l-a avut Solomon la templu. Materialul nostru mai scump decât aurul, citim în Romani, capitolul 1 și apoi în capitolul 10, căci prin cuvânt vine credința. Și știm că și cuvântul de altfel este mai important și mai valoros decât aurul. Romani 1 cu 16, căci mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, fiindcă ea este puterea lui Dumnezeu. Evanghelia e puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea noastră, adică pentru izbăvirea noastră. Și spune tot în Romani 10 cu versetul 17, astfel credința vine în urma auzirii, iar auzirea vine prin cuvântul lui Hristos. De fapt, în ce constă scutul acesta al credinței? Noi ne apărăm cu cuvântul. Noi ne ascundem după cuvânt, după protecția care ne oferă Dumnezeu prin Scriptură, că altfel n-am avea nicio bază, niciun paravan. Dar Domnul, prin cuvântul Său, este paravanul nostru și ocrotirea noastră în orice vreme, numele Lui să fie slăvit. Tot Pavel spune în 1 Corinteni, capitolul 2, versetul 5, pentru ca credința voastră să fie întemeiată nu pe înțelepciunea oamenilor, ci pe puterea lui Dumnezeu. Depinde cât cuvânt crezi, pe cât cuvânt te cunoști, te bazezi, atât de mare este scutul tău. Iar ceea ce acționează scutul acesta, acel mâner, dacă vreți, care îl ține scutul, este puterea Duhului Sfânt. Citim în Galateni 5 cu 6, căci în Iisus Hristos nici terea împrejur, nici nederea împrejur n-au vreun preț cu mare credința, mai mare decât aurul, ci credința care lucrează prin dragoste și dragostea e turnată prin Duhul, acea putere dată de Duhul. Spune apoi tot Pavel în 1 Corinteni, capitolul 13, când vorbește despre dragoste, versetul 7, dragostea acopere totul și crede totul. Când este în noi dragostea Duhului și cuvântul de asemenea locuiește în plinătate în noi, noi îl credem și nu numai să-l credem ca demonii, să-l și trăim, atunci te poți apăra cu acest scut, cum s-a apărat Domnul Iisus când a venit Satana cu scutul credinței, prin cuvânt, și Satana a fost învins. Sunt multe fronturi pe care trebuie să opunem rezistență diavolului. De altfel, toate domeniile credinței, domeniile mântuirii se obțin prin credință, dar se și păstrează prin credință. Cum le-am obținut, așa trebuie să le păstrăm. În primul rând, mântuirea și iertarea. Spune Efeseni, capitolul 2, versetul 8, căci prin har ați fost mântuiți prin credință. Dar Satana vine uneori, și aceasta puteți să o recunoașteți fiecare, să arunce câte o săgeată, dar dacă nu ești mântuit,
Măcar că la început noi am acceptat că suntem mântuiți prin credință. Dar dacă nu te mai iartă Dumnezeu, dar dacă te-a părăsit Dumnezeu, și referitor la siguranța mântuirii și la obținerea și păstrarea iertării, n-avem cu ce neapărat decât prin credință. Citim despre Avram în Roman, capitolul 4, versetul 16, referitor la ceea ce i-a promis Dumnezeu, că și mântuirea e ceva ce Dumnezeu ne-a promis. De aceea moștenitorii sunt cei ce se fac prin credință, pentru că să fie prin har și pentru ca făgăduința să fie chezășuită nu numai pentru sămânța aceea care este sub lege, ci și pentru sămânța aceea care are credința lui Avram, tatăl nostru al tuturor. Împotriviți-vă diavolului când el vrea să vă acuze că nu ne mântuiește Dumnezeu, că nu ne izbăvește, că nu ne scapă. Și mărturisiți din toată inima că cel care ne-a mântuit are putere să ne păstreze. Repet, dacă păstrăm platoșa, brâu și râvna, pe deasupra ține scutul. Putem lua și un mic exemplu în Luca 22. Domnul Iisus l-a prevenit pe apostolul Petru că va avea o cădere. Și spune în 22:32, după ce zice, satana v-a cerut să vă cearnă ca grâul. Sau cum a spune noi, satana a cerut să tragă cu săgeți asupra ta, Petre. Dar eu m-am rugat pentru tine ca să nu se piardă credința ta. Domnul a știut că dacă Petru și-ar pierde ultima fărămitură de credință, se spânzură ca Iuda. Dar cu acel scut al credinței cât i-a rămas lui Petru, a putut din nou să se ridice și să nu-l ucidă satana, care era pornit în luptă împotriva lui, să-l scoată din front ca și pe Iuda. Dar credința lui Petru, acel scut, a fost acționat la timp și Domnul l-a refăcut mărire lui. Un alt domeniu, domeniul lucrărilor, activităților spirituale în care suntem prinși. Scrie în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 3, atunci când Petru, în numele Domnului Iisus, împreună cu Ioan, au ridicat acel slăbănoc de la Poarta Frumoasă. Versetul 16. Prin credința în numele lui Iisus a întărit numele lui pe omul acesta, pe care îl vedeți și îl cunoașteți. Credința în el a dat omului acestuia o tămăduire de plină, cum vedeți cu toții. Petru și Ioan au știut ce le-a spus Domnul puțin în urmă în Evanghelie și citim din Matei 21, când cu acel smochin, 21 cu versetul 21, adevărat vă spun că dacă veți avea credință și nu vă veți îndoi. Deci este o credință inițială, să ai credință. Dar este acel scut care durează pe parcurs ca să nu te îndoiești. Credința aceea care ține în timp, asta ține scutul. Și nu vă veți îndoi, veți face nu numai ce s-a făcut smochinul acestuia, ci chiar dacă zice muntele acestuia, ridică-te de aici și aruncă-te în mare, se va face. Tot ce veți cere cu credință prin rugăciune, veți primi. Ba chiar într-un domeniu mai puternic, întoarcem în urmă până la capitolul 17, versetul 20. Ucenicii s-au trudit să scoată un demon sau eventual mai mulți din un copil a cărui tată ruga stăruitor să facă lucrul acesta. Și spune versetul 20, cuvintele Domnului Iisus, din pricina puținei voastre credințe, le-a zis Iisus, n-ați putut să-l scoateți, răspunde întrebărilor. Adevărat vă spun că dacă veți avea credință, cât un grăunte de muștar, a zice muntele acestuia, și se va face întru totul. E adevărat, Domnul spune, apoi versetul 21, că lângă credință mai era nevoie în cazul acela și de rugăciune și de post. Este ca pe front, nu-i nevoie numai de o armă, este nevoie de toate, nu doar un echipament contează, ci toate la rând. Dar și acest scut al credinței este hotărător în lupta împotriva demonilor, în a fi scoși afară din oameni și în a nu avea putere să revină înapoi. Amintiți-vă, povestește David în Vechiul Testament, în 1 Samuel 17, când se repezea el să smulgă din gura leului și a ursului mielul sau oaia. Ce făcea leul și ursul? Se aruncau la el. Și la fel face Satan. Noi poruncim, ieși de aici, ieși de acolo, și el vrea să se arunce la noi. Dar dacă noi avem scutul acesta al credinței, el nu poate să ne facă nimic.
Pentru că spune Ioan în prima sa epistolă, în capitolul 4, referitor la împotrivirea aceasta care trebuie să o punem diavolului, voi copilașilor sunteți din Dumnezeu și i-ați biruit, pentru că cel ce este în voi este mai mare decât cel ce este în lume. Să credem lucrul acesta din toată inima noastră, să nu ne îndoim. Dacă ne îndoim, dacă nu credem și nu ținem sus scutul acesta, diavolul ne lovește. Ba în viața noastră de credință, de trăire, ba în activitățile care le desfășurăm, ca să nu mai spun dacă e cazul să ne dăm, să scoatem pe satana din vreun om sau dintr-un perimetru al bisericii. Însă prin credință, el trebuie să cedeze. Dacă, e adevărat, repet, trăim în neprihănire. Mai amintesc doar încă un front pe care este nevoie să ținem sus scutul credinței. În viață întâlnim multe suferințe și necazuri. Și în momente ca acestea, oamenii sunt încercați și loviți de satana cu săgeți de deznădejde, cu săgeți de îndoială, și atunci este nevoie să te aperi. Când este bine și dacă te lovește cineva, nu prea te simtisești. Dar când ești rău și trântit la pământ, acolo de-ți mai trage încă o săgeată, cum a zis Abishai către David, lasă-mă că nu mai e nevoie să-i o dau pe a doua. Hai să citim ce spune Domnul Iisus în Ioan 14. Atunci când se aștepta ca ucenicii să devină necăjiți, să se întristeze, 14:1, să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Apoi apostolul Pavel scrie Tesalonicenilor în 1 Tesaloniceni capitolul 3, pentru că și acolo în Tesalonic, ca și aici, am ajuns la un moment dat necazuri, frământări, suferințe. 1 Tesaloniceni 3 cu versetul 2. Și v-am trimis pe Timotei, fratele nostru și slujitorul lui Dumnezeu în Evanghelia lui Hristos, ca să vă întărească și să vă îmbărbăteze în credința voastră. Ei o aveau, dar trebuiau să fie îmbărbătați, să țină steagul sus, să nu cedeze. Pentru ca nimeni din voi să nu se clatine în aceste necazuri, că știți singur că la aceasta suntem rânduiți. Și când eram la voi, v-am spus mai dinainte că vom avea să suferim necazuri, ceea ce s-a și întâmplat, cum bine știți. Astfel, în nerăbdarea mea, am trimis să-mi aducă vești despre credința voastră. Să văd, vă mă apărați? De teamă ca nu cumva să vă fi ispitit ispititorul și esteneala noastră să fi fost degeaba. Întoarcem încă o foaie și le scrie Pavel din nou celor din Tesalonic, că așa suntem noi. Avem nevoie la câte o slujbă să vine cineva să ne îmbărbăteze și numai să ne spună, dar lua scutul și țineți-l. Și iar parcă ne vine să-l lăsăm jos și este nevoie de o altă epistolă, de o altă predică, iar să ne spună să ne ridicăm în picioare. Și într-a doua le spune Pavel din nou, de la versetul 4. De aceea ne lăudăm cu voi în bisericii lui Dumnezeu pentru statornicia și credința voastră în toate prigonirile și necazurile pe care le suferiți. Pavel este optimist aici cu privire la ei, măcar că uitați-vă în capitolul 2 și din rugăciunea sa rezultă că ei erau cât pe aici să se clatine. Dar Pavel le spune, rămâne statornici și în picioare pentru ca să putem birui pe satana care nu se lasă. Până în final luptă și nu abandonează. Dacă el care e un pierzător nu abandonează, de ce să abandonăm noi care știm că avem biruință? El luptă să ne intimideze, dar prin credință toate le stingem. Hai să vedem acum cum trebuie să folosim scutul acesta, cum să-l ținem. Vedeți, când te duce cineva în armată, îți poate pune pușca în mână, dar dacă nu știi exact cum să o ții, ba trepidezi și dacă pușca este în regulă, ba o chești pe lângă și atunci trebuie să te instruiască cum să ții arma. Citim în cartea Apocalipsei câteva versete, că asta e vremea noastră, Apocalipsa. Mai întâi, capitolul 12, versetul 11.
Scutul credinței trebuie acționat prin mărturisire. Ei l-au biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirii lor. Scutul credinței nu e ceva așa cum am ține noi un scut de placaș cum s-ar juca copiii, nici ca cele de aur al lui Solomon. Este cuvântul mărturisirii. Când spunem nu ne temem, cum au spus ucenicii, în numele Domnului Iisus, să se facă cu tare sau cu tare lucru. Apoi, 13:10. Partea finală. Aici este răbdarea și credința sfinților. Întoarcem apoi pagina, versetul 12. Aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Iisus. Este vorba de răbdare, de necazuri, de suferințe, de prigoană, probabil. Toate la rând. Dar credința lui Iisus ține scutul sus. Și mai citim din capitolul 2, tot din Apocalips, de la una din biserici care a avut de suferit și care a știut să țină scutul credinței și a fost învățată ca atare. 2:13. Știu unde locuiești, acolo unde este scaunul de domnie al satanei. Tu ții numele meu și n-ai lepădat credința mea. Nici chiar în zilele acelea când Antipa, martorul meu credincios, a fost ucis la voi, acolo unde locuiește satana. Oriunde. Dacă e vorba, cum se spun unii, că scaunul de domnie al satanei știu eu unde e, pe glob. N-are importanță. Să fie aici, în România să fie, să fie la Roma sau la Moscova, unde ar fi. Satana e peste tot pe pământ. Stă și la frig, în nord și la ecuator, nu asta îl încurcă pe el. Dar oriunde am fi, ținând sus scutul credinței, noi suntem biruitori. Suntem mai tare decât el. Așa este scris. Înainte de a fi dotați ca atare, suntem o nimică înaintea lui. Că el este Duh și noi suntem carne. Dar când este vorba să fim învredniciți și împuterniciți în Duhul, suntem mai tari decât el. Prin acest scut peste care este scris numele Domnului. Căci în numele lui duhurile cad în leșin. Cum la apostolul Pavel n-au ieșit și la Petru duhurile la fel de ieftin afară ca și la Domnul Iisus? Așa percutau de parcă era Domnul. Dar și la ceilalți ucenici, înainte chiar de ziua cincizecimii, când Domnul le-a dat putere peste duhurile necurate și le-a vorbit despre credință. Când înaintau, trebuiau să părăsească terenul. Dar nu se putea fără mărturisire. Mărturisind numele Domnului, mărturisind cuvântul, avem putere și cealaltă formă de folosire este împotrivirea. Citim în 1 Petru capitolul 5, versetul 8 și 9. Fiți streji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu și răcnește. Sau îmi spune noi în cazul nostru, dă cu săgeți și caută pe cine să înghită. Împotriviți-vă lui tari în credință. Nu spune numai odată în numele Domnului și apoi lași scutul jos. Rămâi acolo mai departe încredințat în numele Domnului. Știind că și frații voștri în lume trec prin aceleași suferințe ca voi. Împotriviți-vă lui tare până fuge. Poate el acolo rămâne mult, ca la Domnul Iisus, mai multe zile. Poate nu cedează decât în urma unor rugăciuni prelungite și este nevoie să zăbovim acolo, să insistăm, dar trebuie să ne împotrivim lui tare în credință. Chiar în Efeseni, unde este vorba despre această luptă, spune în 6:13 tot aspectul împotrivirii puternice. De aceea luați toată armătura lui Dumnezeu, versetul 13, ca să vă puteți împotrivi în ziua ce are și să rămâneți în picioare, după ce veți fi biruit totul, Domnul să ne ajute. Împotriviți-vă tare și mărturisiți numele Domnului și vom avea izbândă. Sunt unele arme greu de purtat. Știți când s-a îmbrăcat David cu armele lui Saul, cu armura lui, a zis, de-abia mă trag. Nu a putut să meargă. Dar acest scut al credinței nu-i greu de purtat. Este chiar frumos de purtat. Și are o valoare extraordinară. Citim mai întâi despre, vom aminti trei aspecte ale valorii sale, și anume protecția, bucuria și slava.
Și toate le găsim în 1 Petru, capitolul 1. Mai întâi 1 cu 5. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință. Fără credință nu te păzește Dumnezeu? Nu, că nu-ți ține Dumnezeu scutul, trebuie să ți-l ții tu. El numai ți-l pune la îndemână. Dacă ar fi să ne păzească Dumnezeu din oficiu și noi să umblăm așa fără nicio grijă. Trebuie să fim și noi luptători, nu doar Domnul luptă pentru noi. Voi sunteți păziți de puterea Dumnezeu prin credință, pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi. Deci mai întâi ne oferă credință. Acum, dacă toți suntem aici aproape, puțin mai încolo, 1 Ioan capitolul 5, versetul 18. Știm că oricine este născut din Dumnezeu nu păcătuiește, ci cel născut din Dumnezeu îl păzește și cel rău nu se atinge de el. Deci, repet, scutul e pe deasupra. Dacă nu păcătuim, Dumnezeu ne păzește. Și cel rău nu se poate atinge, efectiv. Domnul Iisus a putut să-i facă satana ceva? L-a provocat, l-a dus, sub ce formă, în duh sau sub alt aspect, pe strașina templului, i-a arătat. Dar a putut să-i facă ceva? Au vrut în Nazaret, spune Luca 4, să-l arunce din sprânceana muntelui. Au putut să-i facă ceva? Nu au putut să-i facă nimic. Dar efectiv nimic. Până când a spus Domnul, acum eu îmi dau viața, acesta e ceasul vostru și puterea întunericului. Dar și atunci n-a avut putere asupra Duhului și Sufletului, decât ce a spus Domnul asupra trupului, pentru răstignire, că asta era planul lui Dumnezeu. Dar nu a avut nicio putere. De aceea, fiți încredințați pe baza Scripturilor. Chiar dacă ar fi să pășim prin Valea Umbrei Morții, chiar dacă ar fi să fim în mijlocul leilor, cum i-a trimis Domnul, în mijlocul lupilor pe miei, nu se întâmplă de mielușei nimic. Domnul îi păzește dacă țin scutul credinței în picioare. Apoi, pe lângă protecție, scutul acesta ne oferă bucurie. Când umbla Israel din Egipt spre pustie, știți că la un moment dat, când a fost la Marea Roșie, spre egipteni norul a fost întunecos și spre evrei luminos. Așa e scutul credinței. Nu știu exact ce culoare are pe partea de care trage diavolul cu săgeți, dar acolo e ca pentru el culoarea. Dar spre noi e frumos. Ne dă bucurie. Uitați-vă ce spune versetul 6 din 1 Petru. În ea, în credința asta, voi vă bucurați mult. Nu s-au bucurat ucenicii în Luca 10 când au spus, Doamne, când am mers cu scutul credinței, toți demonii fug. Te bucuri. Și acum, dacă trebuie, măcar că sunteți întristați așa când mai sună scutul, cum se sting săgețile diavolului, pentru puține vreme prin felurite încercări. Dar asta ne oferă bucurie. Spune de asemenea, ca să aducem două mărturii, că așa e biblic, Filipeni capitolul 1, versetul 25, vorbind despre bucuria în credință. Și sunt în credință și știu că voi rămânea și voi trăi cu voi toți, pentru înaintarea și bucuria credinței voastre. Frați și surori, haideți să ne bucurăm în Domnul, că avem biruință prin credință. Iată vrei pentru durere ce clăbește inima, vino la Iisus acum, starea El ți-o va schimba. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Când durerea te apasă și încercarea nu te lasă, cere pacea lui Hristos care ți este de folos. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți.
în lupta cu Satan. Ai pierdut că-i mai viclean, strigă doar prin nădejde la Iisus ce te privește. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. El te va încinge cu armele ce poți învinge pe orice dușman, chiar și pe Satan. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Prin credință totul e posibil, credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Prin credință totul e posibil, prin credință El este vizibil, prin credință poți și tu spune da sau nu. Să privim acum la câteva exemple. Evrei 11, acel capitol al credinței, unde sunt amintiți soldații care au știut să poarte scutul credinței. Să ne oprim mai întâi în dreptul patriarhilor. Versetul 7, Noe. Prin credință, Noe, când a fost înștiințat de Dumnezeu despre lucruri care nu se vedeau și plin de o teamă sfântă, a făcut un chivot ca să scape casa. Prin ea el a osândit lumea și a ajuns moștenitor al neprihănirii care se capătă prin credință. Credeți că Noe n-a avut lupte ca și noi? Noi ori ne bâlbâim sute de oameni că alții văd altfel, că alții și lumea din jur trăiește altfel. Dar Noe singur, el și casa lui, într-o lume de nelegiuiți. Dar ce, el n-a fost om? Dar ce, adresa lui n-a știut-o Satana? Dar atunci Satana cu ceilalți nu se mai bătea, că erau înapoi a lui. Dar nu pierdea muniția în zadar. Toată lupta Satanei s-a concentrat la un moment dat împotriva lui Noe. Dar el a biruit. Cum? Prin credință. A biruit atât să-și facă lucrarea lui și să nu o abandoneze, cât și să propovdească, spune 1 Petru 2 cu 5, neprihănirea. Nu i-a fost ușor? Hai să admitem pe deoparte că să tacă din gură, să nu dea explicații, să spună altceva. Ce faci noi cu corabia asta? Este treaba noastră, este proprietate privată, nu vă interesează pe voi. Dar Noe nu s-a mărginit la atât. Noe le-a spus tuturor, a propovăduit că vine sfârșitul, că vine potopul. A spus care e neprihănirea și care este păcatul. Asta i-a fost greu. Vedeți oamenii când lucrează la câte un șantier, ca să nu fie perturbați de oameni, să fie păziți, am spune noi, au fel și fel de paravane de protecție. Noe a avut un scut al credinței care l-a înconjurat pe el, casa lui și toată corabia. Și prin credință a lucrat liniștit și a plutit deasupra apelor. Un alt exemplu, Avram spune, versetul 13, în credință au murit toți aceștia, adică au murit cu scutul în mână.
fără să fi căpătat lucrurile făgăduite. Că dacă le căpătau, nu mai trebuia credință, atunci era vedere. Și doar le-au văzut și le-au urat de bine, de departe. Ce telescoape dumnezeiești au avut să le vadă, să le vadă așa de departe, până în cer. Mărturisind, așa au biruit, mărturisind, așa se folosește scutul credinței, mărturisind că sunt străini și călători pe pământ, și amintim și versetul 17, prin credință a adus Avram jertfă pe Isaac, când a fost pus la încercare. El care primise făgăduințele cu bucurie, a adus jertfă pe singurul lui fiu. Să-ți vezi de drumul tău și să aduci jertfe duhovnicești prin credință. Asta precum părintele nostru Avram. Mă amintim doar un singur caz, chiar două nume, dar sub același context, versetele 20 și 21. Prin credință a dat Isaac lui Iacov și Esau o binecuvântare care avea în vedere lucrurile viitoare. Prin credință Iacov, când a murit, a binecuvântat și el pe fiecare din fiii lui Iosif și s-a închinat rezemat pe vârful toiagului său. Mi-a fost dat zilele trecute să particip la înmormântarea unui frate credincios, la 86 de ani, un om deosebit al lui Dumnezeu, înzestrat cu înțelepciune, și în ultimele săptămâni de viață, el care știa că se duce, le explica fraților cu atâta patos și cu atâta încredințare, cum așteaptă momentele să treacă la Domnul, să intre pe porți, cum îi încredința pe ei să rămână și ce au de făcut și cum să ducă credința mai departe. Și parcă în atmosfera aceea, cei din jur erau și ei un plus de credință. Și mi-am amintit de patriarhi care au murit nu ca un om care îi pare rău că se duce, care au murit dând binecuvântări prin credință, ei știau încotro se duc, știau ce urmează. Pentru ei moartea nu era o problemă. Credința te poate ocroti și să nu simți vreun sentiment de teamă când se apropie moartea și să poți da binecuvântări și să vezi istoria cum curge de-a lungul ei în îndeplinirea planului Dumnezeu. Tot în Evrei 11, puțin mai departe, în istoria lui Israel, sunt amintiți mai mulți eroi care au biruit nu altfel, ci prin credință. Să nu credeți dumneavoastră că Israelul, cum se încearcă acum uneori să se spună, a avut o tehnică mai specială, a fost dotat mai aparte, nu aceasta. Nu specializarea și tactica militară a Israelului a dat izbândă, nu. Ei au privit prin credință. Ce șanse avea un copil în fața lui Goliat, cum a fost David? Că a mers prin credință. Cu scutul acesta, amintiți-vă, concret, David a aruncat Saul de două ori asupra lui, cel puțin. L-a putut nimeri? Mai zici că a avut scut. S-a ferit. Și în casă fiind, nu pe câmpul de bătălie la o distanță mai mare, în casă, cât să fi fost de mare camera aceea, nu l-a putut nimeri. A fost protejat de Dumnezeu. Să amintim în privința aceasta, versetul 29 spune, prin credință au trecut ei Marea Roșie, ca pe uscat. Pe când egiptenii care au încercat să o treacă au fost înghițiți. Amintiți-vă de Petru. Au făcut și el o probă. Cât a fost prin credință, vă semne scutul ăsta, dacă îl pui dedesubt, e bun și de barcă. Și nu te scufunzi. Și egiptenii au crezut că trec și ei. Că nu vântul acela numai a ținut să nu se nece evreii, ci credința, că n-au crezut toți, au fost care au crezut. Fără credința oamenilor, nici Domnul Iisus n-a făcut nicio minune. Doar credința a ținut ca barieră mării și au trecut înainte. Amintim apoi de la versul 30. Prin credință au căzut zidurile Ierihonului, după ce au fost ocolite 7 zile. Apoi de la versul 33, prin credință au cucerit ei împărății, au făcut dreptate, au căpătat făgăduințe, au stăpat gurile leilor, au stins puterea focului, au scăpat de ascuțișul săbiei, s-au vindecat de boli, au fost viteși în război, au pus pe fugă oștiri vrăjmașe. Putem aminti doar cazul acelor tineri din Babilon. Cum să nu te ardă focul? Doar suntem carne și oase când ceilalți la gura cuptorului au fost fripți. Cum au putut? Prin credință, spune aici. Cum a putut să stea Daniel între lei? Prin credință. Așa a ținut scutul în jurul lui, că nu l-au văzut, că n-au putut
să spargă cu ghearele, asta este un aspect tehnic. Dar problema este credința. Nu le-a putut face nimic. Tot aici spune de la versetul 36. Alții au suferit batjocuri, bătăi, lanțuri și închisoare. Au fost uciși cu pietre, tăiați în două cu fierăstrău, chinuiți, au murit uciși de sabie. Au privegit îmbrăcați în cojoace, în piei de capră, lipsiți de toate, prigoniți, munciți. La care a fost credința mai mare? La care a fost scutul mai bun? Nu facem comparații, dar aș vrea să credem și să știm că nu numai cei care au ținut scutul în față și nu i-au mâncat lei au avut credință. Au avut credință și cei pe care i-a mâncat lei, dar ei au rămas cu credință în Duhul lor, că El zboară la Dumnezeu în cer. Că dacă ne-ar duce Domnul tot din izbândă în izbândă, așa am crede, dar când vezi câte unul care ajunge martir, câte unul care suferă și pe ăsta tot credința îl ține, tot. Credința lucrează ori mergând înainte, ori aparent în timp ce dai înapoi, sau mai exact rămâi pe loc, dar în Duhul tău rămâi biruitor și nu se întâmplă nimic. Sunt aceste două forme de biruință. Unii au biruit stingând focul, pe alții i-a stins focul pe ei și i-a făcut cenușă. Dar ei tot apărați de credință au fost. Că unii au murit văzând flăcările spiritual, au pierdut credința văzând flăcările, iar alții au pierdut credința arzând în flăcări. Iar unii n-au pierdut-o. Nici biruind focul, nici biruind de foc. La fel, dar am putea aminti acel un cuvânt amintit de Domnul Iisus din Luca 11, de la versetul 49, când vorbește El despre martiri de la Abel până la Zaharia. Le voi trimite proroși și apostoli, pe unii din ei vor ucide, pe alții vor prigoni, ca să se ceară de la acest neam sângele tuturor proroșilor care a fost vărsat de la întemeierea lumii. De la sângele lui Abel până la sângele lui Zaharia, ucis între altar și templu, dar vă spun că se va cere de la neamul acesta. În Noul Testament vreau să amintim că din nou credința îmbracă aceste două forme. Spune în Matei 8 despre un sutaș de-a cărui credință Domnul s-a mirat. 8 cu versetul 10. Când a auzit Iisus aceste vorbe, s-a mirat și a zis celor ce veneau după el: adevărat vă spun că nici în Israel n-am găsit o credință așa de mare. Sau am spune noi, nici în Israel n-am văzut un scut al credinței așa de mare. Voi versetul 13. Apoi sutașului: ducă-se și facă-se după credința ta. Și robul lui s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Spunea Pavel în 2 Corinteni 5 cu 7, ca o concluzie am spune, pentru că umblăm prin credință, nu prin vedere. Sau mai exact, pentru că umblăm cu scutul credinței, nu prin vedere. Imaginați-vă un om care umblă cu scutul în față. El nu vede toate pericolele. Nu le vede. El primește călăuzire de la Domnul cum să meargă, nu mă dă scutul jos și apoi să vezi cum o să te sparei. Și o să fugi înapoi, că acolo se vede cu tare, că uite ce mă așteaptă în față. Dar cine te pune să te uiți la ele? Vrei să treci prin vedere? Vrei să te dai ca un obiectiv diavolului să treacă cu săgețile în tine? Pune scutul în față. Încredințează-ți mâna credinciosului ziditor. Cei trei din Babilon au pus scut în față. Au văzut ce se întâmplă dincolo de scut? Nu știu, toți ne scapă, nu ne scapă. Pe unii scapă, pe alții nu scapă. De ei au mers cu scutul în față. Și punându-l în față, nu vezi pericole. Și chiar dacă vin, se izbesc în scut. De altfel, unele pericole noi nici nu le vedem. Și Domnul ne scapă așa din ele, fără să ne mai spună. Apoi, citim în cartea Apocalipsei, din nou, despre unii care au credința lui Iisus, scutul lui Iisus, dar vor ajunge să fie martirizați, spune 15 cu 2. Și am văzut ca o mare de sticlă amestecată cu foc și pe marea de sticlă cu alăutul lui Dumnezeu în mână să te iau biruitorii fiarei. Ce frumos că în cer nu ne mai poartă Dumnezeu cu scuturi în mână să mai purtăm arme grele după noi. Acolo predăm scutul jos și ne dăm loc o alăută, un instrument frumos să cântăm, acolo numai diavolul între timp e coborât jos, nu mai ai probleme cu bătălia. Stăteau biruitorii fiarei a icoanei ei și a numărului numelui ei. Noi așa suntem creați, și bine că suntem așa.
Nu le vedem toate ca și cum s-ar petrece mâine. Dar ia imaginați-vă acum scurt, repede. Cum ar fi dacă de mâine dimineața știi cine este creștin, nu mai are drept la servici, își pierde toate drepturile și trebuie să se prezinte la oficialități. Ne-ar ține scutul nostru a credinței? Am putea să rezistăm, să dormim liniștiți la noapte? Sfinții lui Dumnezeu au dormit. Liniștiți, n-au dormit ei alți care i-au băgat în groapă. Dar ei au dormit liniștiți. Ei au fost încredințați, știți, dau exemplu biblic, Fapte 12. A doua zi trebuia să-l scoată pe Petru. O dormit Petru? A trebuit îngerul să-l ghiontească bine să-l scoale. N-a avut probleme. Și prin credință s-au deschis toate ușurile și a ieșit afară, s-au dus la ucenici. Ușa lor a fost mai greu să deschidă. Că aia n-a mai forțat îngerul, că era cazul să o deschidă ei. N-au avut probleme. Tot în Apocalipsă citim 24, niște scaunul de domnie și am văzut sufletele celor ce le setease capul din pricina mărturiei lui Iisus și din pricina cuvântului Dumnezeu și a celor ce nu se închinaseră fiarei. Există aceste două aspecte biblice, care noi le-am precizat la vremea lor, nu mai revenim. Unii sunt destinați de Dumnezeu să iasă biruitori și să moară de moarte naturală. Ăștia de-i bagi în foc scapă, de-i bagi în apă nu se neacă. Ăștia așa scutau de trece prin toate. Dar alții sunt destinați și în Vechiul Testament și în Noul Testament să moară ca martiri și să suferă. Scut au și unii și alții. Unii au scut care le dă putere să meargă înainte, alții au scut care le dă putere să rămână în picioare până când zboară la Dumnezeu în ceruri. Vreau să încheiem cu două gânduri, Efeseni 6 cu 16. Pe deasupra tuturor acestora luați scutul credinței, cu care veți putea stinge toate săgețile arzătoare ale celui rău. Rețineți, nu există problemă care să nu o poată rezolva scutul credinței. Toate! Apoi spunea Domnul, Marcu 9 cu 23. Iisus a răspuns, tu zici, dacă poți, toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Totul este cu putință. Nu există problemă. Eu m-am mintit mai multe fronturi. Diavolul vine și te provoacă să spună, e în pericol mântuirea ta. Pune-i scutul în față. Nu poți să faci lucrarea asta la care ești chemat. Dar de ce colaborezi cu el și iau șoaptele? Închide ușa dinspre el și pune-i scutul. Vei fi martirizat. Pune-i scutul în față și tu uită-te numai la promisiunile lui Dumnezeu că scutul pe partea ta e cu bucurie. Vin necazuri. Toate se biruie prin scutul credinței. Și fără credință nu birui una, dar cu credință toate. Material nu-i problemă, bietul român nu m-a avut aur. A făcut săracul din aramă. Și așa ne mai facem și noi scuturi de aramă și ne bizuim pe cutare și pe cutare și ne încredem în oameni, știi? Și ne ascundem după ei, cum s-ar ascunde copiii după părinți. Dar pentru noi este material să ne facem scut. Nu-i Biblia întreagă? Este întreagă. Duhul încă este aici și îți dă putere să ții cuvântul în față și sus. Dacă scutul biruie toate, un singur lucru îți rămâne, acesta l-am amintit în încheiere. Fii în condiția de luptă, stai în picioare și veghează. Degeaba l-ai dacă nu veghezi. Degeaba l-ai dacă nu-l ții sus. Degeaba l-ai dacă nu-l ții în picioare. Citim în Romani 11 cu 20. Spune despre unii, adevărat au fost tăiate din pricina necredinței lor și tu stai în picioare prin credință. Nu te îngânfa, ci teme-te. Și apoi, ultimul verset, 1 Corinteni 16 cu 13, vegheați, fi stari în credință. Spune Biblia în Psalmul 12, despre cineva, citiți în noastră acasă, ci el nu se teme de vești rele. Cum vin săgețile? Nici nu știi de unde vine. Poate satana ți-o trage din familie, de la servici. Ți-o trage direct de la el, de acasă, în gând. Cine de lângă tine nu știe că te-a lovit o săgeată. Ține scutul în permanență. Ori de unde vine, din biserică, din familie, din lume, din lumea nevăzută a spiritelor, ține-l în picioare. Stai în picioare și ține scutul. Și în numele Domnului avem biruință. Apără-te cu cuvântul. Stai ascuns
în spatele acestui scut binecuvântat și vei avea bucurie. Iar când vine Domnul, vom avea și slavă, laudă și cinste. Domnul să ne ajute să rămânem în picioare. Nu abandonați lupta. Suntem în front și Domnul ne dă izbântă împotriva tuturor stăpânitorilor. Chiar împotriva satanei rețineți. Nu vreun duh care să vină, satana în persoană să vină. Domnul care este cu noi ne dă biruință. Domnul să ne ajute la aceasta. Amin.